Un teolog renumit din Danemarca, Søren Kierkegaard, spune o parabolă despre sfârșitul timpului. În culisele unui mare teatru a izbucnit un incendiu. Clovnul, omul care îi face pe toți să râdă, fusese până acum parte din piesă și îi amuzase pe copii, pe adulți. Tocmai el, clovnul acesta, a ieșit să avertizeze audiența, spectatorii. Ieșiți de aici, spunea el, teatrul a luat foc. Publicul a crezut că nu era decât o glumă, ca o continuare a spectacolului. Și publicul, la aceste cuvinte, a început să aplaude. Cuvintele erau: ieșiți de aici, teatrul a luat foc. Clovnul a repetat avertizarea: ieșiți, ieșiți! Dar cu cât clovnul îi avertiza cu mai multă tărie și striga mai tare, cu atât oamenii aplaudau mai mult și aplaudau mai tare. De ce? De ce se întâmplă lucrul acesta? Probabil că nu era o compatibilitate între imaginea celui care transmitea mesajul și cuvintele extrem de serioase pe care el le rostea. Pe ce puneau accent mai mult oamenii din sală? Pe imagine sau pe mesaj? Prin faptul că aplaudau, este clar că ei priveau la omul care îi făcuse să râdă puțin mai înainte. Se potrivesc cele două mesaje? Se potrivesc cele două atitudini ale unui clown? Kierkegaard crede că așa ceva se va întâmpla la sfârșitul lumii. Adică în aplauzele generale ale celor care se consideră isteți, care cred că totul este doar o glumă cu privire la sfârșitul Pământului. Și lucrul acesta nu mi se pare deloc nepotrivit, pentru că dacă ați citit istoria Titanicului, când toți știau că este vasul gata să se scufunde, s-a comandat ultimul vals. Orchestra, în timp ce cântau ultimul vals, vasul se scufunda și n-a mai apărut niciodată. Dacă rămânem doar la istorie și doar la ilustrație, atunci s-ar putea să fim asemănători cu ceea ce s-a întâmplat atunci, să repetăm istorie. Sfârșitul lumii și evenimentele care duc la acesta nu sunt deloc o glumă. Lumea se confruntă cu cea mai serioasă criză de la potop încoace. Noi știm că cerurile vor trece cu trosnet, trupurile cerești se vor topi de mare căldură și pământul, cu tot ce este pe el, va arde. Noi am fost avertizați cu privire la ce se va întâmpla. De aceea, noi trebuie să fim pregătiți pentru evenimentele care se grăbesc. Și dacă ar fi să privim puțin la lunile care s-au scurs în trecutul nostru, 3 elemente au zguduit din plin siguranța lumii: pandemia, cutremurul, războiul. Nici nu îndrăznesc să mă gândesc și să aleg ce a fost mai greu. Pentru că toate 3 aceste nenorociri au lăsat victime. Sunt acestea semne ale sfârșitului? Le putem încadra în evenimente ale sfârșitului? Poate că ar fi bine să înțelegem că ceea ce se întâmplă astăzi, evenimentele care nu sunt deloc întâmplătoare, ci sunt lucruri care sunt pregătite deja, pe care nimeni nu le poate ști, pentru că Satana are creată diversiunea potrivită pentru ca oamenii, lumea să fie luată prin surprindere. De aceea, suntem avertizați la ceea ce se întâmplă și trebuie să fim pregătiți pentru evenimentele acelea. În ce constă pregătirea?
în relația noastră cu Dumnezeu.